Quintin Pană. Ce faci, tati? Oh, tot. Știi foarte bine ce fac. Caut un vierme pentru masa ta. Un vierme de dimineață? Da, un vierme de dimineață. Dar o să fie un ex-vierme. Hei, tati! Tot. Nu mă deranja. Dar, tati! Tot. Ți-am spus odată. Dar, tati! Masa mea tocmai a intrat în gaura aia! Un vierme? Păi și de ce n-ai zis? Careva să zică e aici? Oh! Uite-l acolo, tati! Uite-l acolo! Îi prind eu, tati! Îi prind eu! Oh! Toți, dragă! Toți, puiule! Toți! Oh, tati, acum l-am pierdut. Oh, nu, uite-te la mine și mai învață câte ceva. Vezi, pun piper în gaură. Când iese de strănute, bang, îl lovesc. Vezi? Hei, ce s-a întâmplat? Nu vrei să-l lovesc? Nu! Vreau să-l lovesc eu. Bine fie. Nu uita, când auzi că strănută, îl lovești. Am crezut că ești viermele și te-am lovit pe tine. Ha, ha, foarte amuzant. Toți, eu te-aș lovi pe tine? Te-aș lovi? Păi nu? Toți știi prea bine că... Toți, nu mă tenta. Aș fi avut remușcări. L-ai prins, tati? L-ai prins? Nu, nu l-am prins, tati. De ce, tati? Pentru că... dacă ești așa deșteaptă, de ce nu-l prinzi tu? Bine! Presupun că ești mulțumită. M-ai făcut de râs. L-ai făcut de râs pe tatăl tău, în fața spectatorilor. Acum nu mai valorezi 2 bani. L-ai prins tu. Bravo ție. Mulțumesc frumos. Mă scuze, amice, eu am prins viermele. Da, și te-ai descurcat grozav. Eu m-am ținut după el toată ziua. Eu l-am prins și al meu. Dă-l încoace până nu-ți fac ciocul bucățele. Ce ridicol. Nu fac așa ceva. E masa fiicei mele și nu o să... Ei bine, cu astfel de argumente... Ei, așa mai merge, amice. Ei, pe curând!
La urma urmei, așa era cinstit. Eu... Tati! Hei, toți! A crezut că mă face împănatul ăla. Arlatanule! O, toți! E gata masa! Hai să mănânci! Hei, toți! Ce s-a mai întâmplat? Nu vreau să-l mănânc! Nu pot să-l mănânc! Ei, zău așa, de ce nu? Pentru că seamănă cu